Dragele noastre Doamne, se spune într-o legendă veche că, la începutul primăverii, natura a dăruit femeii un dar special, frumusețea care nu vine doar din trăsături, ci din lumină, din încredere și din felul în care privește lumea. Iar primăvara, în fiecare an, ne amintește exact acest lucru, că feminitatea înflorește atunci când o îngrijim, când vă oferiți timp pentru voi și când vă permiteți să vă simțiți frumoase. De 8 martie, echipa studioului Nelly Covaș, Permanent Make-up, vă dorește mai mult decât complimente și flori. Vă dorim timp pentru voi, încredere în oglindă și acea liniște interioară care face orice femeie să strălucească. Nu uitați un mic secret al frumuseții. Frumusețea autentică nu înseamnă să schimbi cine ești, ci să evidențiezi ceea ce te face unică. Aveți grijă de voi, zâmbiți mai des și oferiți-vă din când în când acel mic răsfăț pe care îl meritați pe deplin. Cu recunoștință pentru încrederea voastră și cu cele mai calde gânduri, la mulți ani de 8 martie! Cu drag, echipa studioului vostru de frumusețe, Nelly Covaș Permanent Make-up.